Ataca lui Belanov și foarte bine iese Stângaciu și blochează la marginea careului. Deja la marginea careului de 16 metri, centrare foarte frumoasă și, din păcate, regizorul și operatorii televiziunii franceze nu ne-au oferit prea mare lucru din această fază. Poate acum, la reluare, vom vedea, iată, superbul efort al lui Hagi, urmat de o centrare și mingea este trimisă. Beloni, se știe, este unul dintre bunii noștri executanți ai acestui gen de lovituri. Și mare ocazie de gol pentru echipa Steaua. Lăcătuș a fost la un pas de a împinge balonul în poarta lui Ceanov. Nu, Pițurcă, am impresia că a fost, da, Pițurcă, versă deocamdată Evtușenko în atac la marginea careului, pasă excelentă spre Belanov, dar a fost offside, am impresia. Arbitrul a lăsat jocul să continue, a fost offside la Belanov, poate din reluarea fazei pe care s-ar putea să ne ofere, iată, într-adevăr ne oferă, a fost offside la Belanov. În momentul în care a primit pasa de la Evtușenko, Belanov era cu 1 metru în spatele apărătorilor. În acest minut 43 acum, la scorul de 0-0, Steaua Dinamo Kiev. Foarte frumoasă, spectaculoasă combinația jucătorilor noștri, care sunt din nou în atac acum prin același Hagi, la marginea care de 16 metri. Șuta lui Hagi acum respinge portarul Ceanov. Mingea se îndrepta sub transversala porții sovietice și Ceanov a intervenit în ultimul moment și a deviat balonul în afara suprafeței de joc. Hagi, autorul a 2 acțiuni foarte periculoase la poarta echipei Dinamo Kiev, beneficiem acum din nou de o lovitură de colț de pe partea stângă. Se aude fluierul arbitrului italian Aniolin, șuta lui Hagi și gol, stimați ascultători și telespectatori. Hagi a reușit să transforme. Este 1-0, Steaua Dinamo Kiev, un gol superb al lui Hagi. Balonul a fost executat cu forță și efect. Mingea a șters zidul formației sovietice și a intrat în colțul din stânga al porții lui Ceanov, plecat în cealaltă parte a porții sale. Este 1-0, Steaua Dinamo Kiev. Hagi a deschis scorul. El a sesizat un loc liber intre în posesia balonului. Bal, minge pentru Blochin, la marginea careului nostru 16 metri. Blochin se apropie de poarta lui Stângaciu, trimite mingea care trece prin fața porții noastre. Stângaciu iesise în întâmpinarea balonului. Mingea a traversat careul nostru de 6 metri și a ieșit în afara spațiului de joc. Contraatac foarte periculos al formației sovietice, consumat în minutul 48 al întâlnirii. La această incursiune a lui Blochin, care a înaintat nestingerit în careul nostru 16 metri, de la aproximativ 7 metri lateral pentru Mihailicenko, care trimite pe partea dreaptă, centrare acum, respinge pentru moment Iovan, a intervenit și Beloni, dar pericolul nu s-a îndepărtat de careul nostru 16 metri. Respinge Stângaciu, un șut foarte puternic, cel care a șutat a fost Zavarov. Stângaciu a respins din nou șut spre poarta noastră, de data aceasta Iacovenco a șutat. Intervenție excelentă, stimați ascultători, a lui Stângaciu la o prelungită acțiune de atac a formației Dinamo Kiev. Stângaciu a intervenit salvator, mingea lui Mihailicenko și iată acum pe jucătorii noștri construind din nou o acțiune ofensivă. Cursa lui Lăcătuș, impetuoasă, irezistibilă. Lăcătuș este la marginea careului de 16 metri. Șuta lui Lăcătuș, stimați ascultători și telespectatori. După o acțiune de toată frumusețea, Lăcătuș a încercat să lobeze balonul peste portarul Ceanov, dar a lovit defectuos mingea. Iată-l pe Tudorel reținând balonul, abia acum primește Lăcătuș. Cursă a lui Lăcătuș, driblinguri ale lui Lăcătuș și de data aceasta Lăcătuș a căzut la aproximativ 7-8 metri de poarta lui Ceanov. Arbitrul Luigi Aniolin, aproape de fază, a apreciat, n-a sancționat căderea lui Lăcătuș. Lăcătuș părea
dezechilibrat, dar arbitrul Aniolin, jucătorii noștri la minge acum, pasă excelentă a lui Pițurcă, șarjă ofensivă a lui Iovan, din nou Pițurcă acum pe partea dreaptă, centrarea lui Pițurcă și iată portarul formației sovietice Ceanov, stimați ascultători, această centrare șutată a lui Pițurcă a fost foarte aproape de gol. Pițurcă din alergare a centrat, Ceanov a scăpat balonul care era pe punctul să intre în plasa porții sale. Pe linia porții, scuzați-mă, Iacovenco cu capul ras. Ajunge în cealaltă poartă, este recepționată de Ceanov. Ceanov degajează și el la fel de puternic. Și în acest moment, stimați ascultători, arbitrul și telespectatori, arbitrul italian Luigi Aniolin fluieră sfârșitul partidei. Campioana țării noastre, Steaua București, reușește o performanță strălucitoare, întrecând astă seară aici la Monte Carlo pe Dinamo Kiev cu 1-0 prin golul înscris de Hagi în minutul 45 al întâlnirii. Este o victorie prestigioasă care onorează fotbalul nostru, o victorie obținută după o evoluție excelentă